Centru Comercial Moldova. Văd că și-au făcut locuri de parcare rezervate, toate desenate, minunat. Chiar dacă vecinii s-au plâns că extinderea asta dealului le-a afectat lor grădinile, totuși un lucru nemai întâlnit în Moldova, în Chișinău, să facă locuri de parcare la centrele comerciale. Dar de ce primăria a acceptat ca construcția asta să dea în exploatare fără pante de acces? Vedem că aici sunt borduri, acolo sunt borduri pe trotuar, dar pe trotuarul ăsta primăria ne-a desenat piste biciclistice. Mai merg oamenii cu cărucioare, mai merg oamenii în scaunul cu rotile. La ce s-a gândit primăria? Nu s-a gândit la nimic. Poate s-a gândit după alegeri. Podul ăsta înalt e desenată pistă biciclistică încă de pe timpul lui Urecheanu. Chertoacu a încercat vreodată oare să meargă pe aici cu bicicleta? Să vadă cât de mare e riscul să cazi de pe balustrada asta. În genere, pentru pietoni e periculos, că poate oricine, oricând să sară de aici sau să fie împins, ori să amețească, să scape copilul de pe umeri. Dar pentru bicicliști e de 2 ori mai periculos, că ei sunt cu cel puțin 1 metru mai înalt, mai sus. Și de câte ori am arătat problema asta, nu le pasă. Deci balustrada asta trebuie înălțată cu cel puțin 1 metru. Atent! Scuze! Făcut piste biciclistice ca să ne calicim aici. Mai mult bicicliști pe pietoni, că varianta inversă e posibil numai dacă îți de ce, naziști, rasiști, religioși, fundamentaliști sau pur și simplu mardeiași, beți, drogați, în haită. Și la capătul viaductului de asemenea e bordură și peste tot parcate mașini. Încearcă și mergi pe aici cu bicicleta ori cu vreun cărucior. Cu așa mafie la guvernare, n-așteptăm nicio schimbare.